Deci mi s-a făcut dur tot capul zilele trecute și nu știe de la ce... Ce e asta? 47 de ani. Mai durut tot capul până acum? Nu mai am avut așa dureri, nu acum așa mai intense. Unde doare capul? Au zis că în toată zona asta. Când se apleacă, doare mai tare capul? Simte ca un bolovan, capul greu. De miercuri a început să doară foarte tare și așa cam vreo 2 săptămâni, constant. Poartă ochelari? Da, are ochelari. Când ați fost la ultimul control? Pentru citit are ochelari. Obosește Și mai când des? iese afară, a zis că tot timpul și ochelari de soare, că o doare. Obosește mai des acum? Că privește. Nu obosește. Nu simte că obosește. Ochelarii au zis că mai mult pentru citit. O luat ceva acum, medicamente pentru durere de cap. Cum se trage? Nu a luat niciun medicament. Au zis că și încerca să meargă la un doctor, dar au zis că e din cauza la vreme și nu i-a dat nimica, niciun medicament. Nu a luat nimica. Au zis că probabil nu din cauza la Menopauza.